Salutare și bine ați venit! Astăzi vom rezolva noua simulare care a fost postată în noiembrie 2023 și vom începe cu subiectul 1. La A. Scrieți pe foaia de examen noțiunile cu care trebuie să completați spațiile libere din afirmația următoare. În timpul inspirației, aerul din plămâni, spațiu liber. Ce se întâmplă în timpul inspirației cu presiunea aerului, da? Sau în timpul expirației. În timpul inspirației, noi știm că datorită diafragmei care se contractă și coboară spre abdomen, plămânul este tras și volumul plămânului crește. Noi știm de la fizică faptul că odată cu creșterea volumului, presiunea va scădea. Deci, în timpul inspirației, presiunea aerului din plămâni scade. Deci, presiunea scade. Numiți două afecțiuni ale analizatorului vizual și asociați pentru fiecare afecțiune o caracteristică. Afecțiunile ale analizatorului vizual sunt mai multe, da? Pot fi afecțiuni în ceea ce privește refracția și dacă vorbim despre refracție ne vom referi la miopie, hipermetropie și astigmatism, sau afecțiuni în ceea ce privește analizatorul vizual, respectiv retina, cum este daltonismul, ceea ce înseamnă faptul că indivizii nu vor mai percepe culoarea verde și culoarea roșie. Deci vom vorbi mai întâi despre miopie. Miopia este afecțiunea în care lumina intră în ochi și se focalizează practic în fața retinei. Deci imaginea este formată în fața retinei. Iar hipermetropia este afecțiunea în care imaginea se formează în spatele retinei. Ochiul miop, pentru început, este un ochi mai alungit, da? Și atunci, practic, noi știm că în mod normal, aparatul dioptric fiind format din cristalin, lumina intră în ochi și este focalizată pe retină, într-un punct numit fovea centralis. Acela este punctul cu acuitate vizuală maximă. În timpul acesta, deci în ochiul miop, lumina intră în ochi și se focalizează în mod normal acolo unde trebuia să se focalizeze înainte. Da? Deci în fața retinei. Dat fiind faptul că diametrul anteroposterior al acestui ochi este mult mai mare decât diametrul unui ochi normal. Iar în hipermetropie, ochiul de data aceasta este mai turtit, iar lumina se va focaliza ca în mod normal, adică în spatele retinei în acest caz. Continuăm mai departe cu grilele. Ovarul este componenta sistemului reproducător feminin. Cistita este o afecțiune a sistemului. Aici, cistita este foarte mult confundată cu afecțiunea ale sistemului reproducător, ceea ce este foarte fals, da? Anexita este o afecțiune a sistemului reproducător la femeie, iar cistita este inflamația vezicii urinare și atunci aparține de sistemul excretor. Bicepsul face parte din grupa mușchilor scheletici ai membrului superior, alături de triceps, de exemplu. Celulele cu conuri participă la formarea nervului optic, sunt receptori ai vederii în culori, sunt stimulate chimic sau sunt lipsite de pigmenți. În primul rând le vom lua pe rând. Deci, participă la formarea nervului optic este fals. Da? Celulele care participă la formarea nervului optic sunt celulele bipolare și celulele multipolare. Cele din urmă, acestea multipolare, participă la formarea axonului, adică a nervului optic. Deci prima este falsă. Sunt receptori ai vederii în culori. Este adevărat, da? Aceasta este adevărată deoarece celulele cu conuri ajută la vederea diurnă sau vederea de zi cu culori, iar celulele cu bastonaș ajută la vederea nocturnă, adică vederea monocromatică, adică alb-negru. Sunt stimulate chimic, este fals, sunt stimulate de lumină și sunt lipsite de pigmenți, este fals, conțin pigmenți care ajută în procesul de vedere. Pigmenții în cazul celulelor cu conuri sunt iodopsină. Deci conțin pigmenți.
Mai departe, pancreasul cauzează diabet insipid în cazul hiposecreției. Nu, hiposecreția de hormon insulină, da, determină hiperglicemie, adică diabet zaharat, nu insipid. Este localizată în cavitatea toracică. Este fals, este localizată în cavitatea abdominală retroperitoneală, adică în spatele peritoneului. Participă la digestia intestinală a alimentelor, este adevărat, da? Participă la digestia intestinală a alimentelor alături de alte sucuri intestinale, cum sunt sucul intestinal și bila secretată de ficat. Și secretă un suc digestiv lipsit de enzime, este bogat în enzime. Sucul digestiv lipsit de enzime este de fapt bila. Trecem mai departe, la subpunctul D. Citiți cu atenție următoarele afirmații. Dacă avem afirmații false, le vom nota cu F și vom înlocui cuvântul cu cuvântul corespunzător corect și dacă este adevărat, vom trece A în fața propoziției. Volumul rezidual, volumul inspirator de rezervă și volumul expirator de rezervă sunt componente ale capacității vitale. Ar putea părea foarte adevărată această afirmație, cu excepția faptului că volumul rezidual nu aparține acestei capacități, este vorba despre volumul curent, deci este fals. Și adevărat era, volumul curent împreună cu inspirator de rezervă și expirator de rezervă sunt componente ale capacității vitale. Nefronul are rol în formarea urinei, este adevărat. Da? Nefronul fiind unitatea morfofuncțională a rinichiului, este formată dintr-un glomerul și un sistem de tubuli, la nivelul cărora se formează mai întâi urina primară, apoi urina finală. Omoplatul și tibia sunt oase ale scheletului centurii scapulare. Aici tibia, bineînțeles, este un os al membrului inferior al gambei, deci este exclus. Corect ar fi fost omoplatul și clavicula. Sunt oasele scheletului centurii scapulare, deci este fals. Trecem mai departe la subiectul al treilea. Aici avem o problemă despre ADN și ARN. Precizați o asemănare și o deosebire dintre compoziția chimică a ADN-ului și compoziția chimică a ARN-ului. Asemănarea în principiu este faptul că avem baze azotate purinice de același fel, adică adenina și guanina. Deci asemănare, avem baze azotate purinice identice. Iar o deosebire este faptul că în locul timinei avem uracil. Deci în compoziția ADN-ului avem timină, iar în compoziția ARN-ului în loc de timină avem uracil. Deci avem baze azotate pirimidinice care sunt diferite. Deci baze pirimidinice diferite. Adică avem timina la ADN și uracil la ARN. În continuare, avem o problemă în care avem sinteza unei proteine care se realizează pe baza informației unui fragment de ADN bicatenar format din 612 nucleotide, din care 202 conțin adenină. În aceste probleme, noi trebuie de fiecare dată să observăm faptul că avem niște nucleotide care conțin fie adenină, fie guanină, fie citozină, fie timină. Ei bine, aceste nucleotide trebuie să le cuplăm cu nucleotidele care sunt practic omologe. Adică adenina se cuplează cu cine? Adenina este cuplată cu timina. În cazul adenelului, atunci avem 202 nucleotide de adenină, sunt egale cu 202 nucleotide cu timină. Ceea ce rezultă că avem adenina plus timina egal cu 404. Facem diferența din 612 nucleotide pentru a afla ce să aflăm? E bine, numărul de nucleotide cu guanină și citozină. Deci, guanină plus citozină egal 612 minus 404 de nucleotide cu guanină și citozină, dar guanina este egală cu citozina, rezultă că numărul de legături cu citozină este egal cu 208 împărțit la 2, adică citozina este egală cu 104 nucleotide. Numărul legăturilor duble și a legăturilor triple. Noi știm că legăturile duble sunt cele de adenină și timină, iar legăturile triple sunt cele cu guanină și citozină. Și atunci legăturile duble vor fi, deci la B, la punct. Legături duble sunt egale cu cele cu adenină, deci 202, și legături triple sunt egale cu numărul nucleotidelor cu citozină, respectiv guanină, adică 104 legături triple. Secvența de nucleotide din catena complementară, știm că pe catena 3-5 secvența de nucleotide este următoarea. Dacă avem această secvență și este vorba despre ADN, atunci catena complementară va fi formată din citozină, timină, guanină, adenină și guanină. Completați problema de la punctul B cu altă cerință. Dacă ar fi să vorbim despre altă cerință, putem să cerem numărul de codoni din secvența de nucleotide aceasta, GGACTC. Deci, numărul de codoni din secvența GGACTC. Și noi știm faptul că un codon este format din 3 nucleotide, rezultă, avem 2 codoni. De ce? Pentru că avem în total 6 nucleotide, deci facem 6 împărțit la 3,
6 împărțit la 3, adică 2 codoni. Pacientul unui spital are nevoie de transfuzie cu cantitate mică de sânge. Analiza sângelui acestui pacient evidențiază absența din plasma sângelui a ambelor tipuri de aglutinine și anticorpi, care este grupa de sânge a pacientului. Dacă avem lipsa anticorpilor, atunci este vorba de ce grupă? Ei bine, dacă avem lipsa ambelor tipuri de anticorpi, clar este vorba despre grupa AB. Două exemple de grupe de sânge ale unor potențiali donatori pentru acest pacient și motivați răspunsul dat. Ei bine, odată avem izogrup, adică aceeași grupă, adică AB, și altă grupă poate să fie donatorul comun sau universal, adică grupa 0. De aceea grupa 0 nu prezintă antigene, dar nu prezintă antigene și atunci poate să doneze la AB. Deci putem de asemenea să motivăm, pentru că AB este același grup, deci poate să doneze și donatorul universal este grupa 0, nu are antigene, deci regula transfuziei ar fi fost ca antigenele donatorului să nu se întâlnească cu anticorpii omologi ai primitorului, dar dat fiind faptul că nu are antigene, poate să doneze grupa 0. Consecința în cazul transfuziei este conflictul imun antigen-anticorp, ce duce la aglutinarea hematiilor, adică în paranteză lipirea, iar rezultatul final este hemoliza. Hemoliza, adică distrugerea hematiilor. Completați această problemă cu alte cerințe pe care o formulați voi, folosind informații științifice specifice. Bun. E bine, putem să întrebăm care sunt antigenele donatorului universal, de exemplu, da? Care sunt anticorpii care sunt anticorpii donatorului universal. Și deci întrebarea este care sunt anticorpii donatorului universal și răspuns avem anticorpii alfa și beta. Dacă acest video a fost util, vă rog să-mi dați un like, un share și subscribe la canal. De asemenea, vă aștept la meditații dacă sunteți interesați. Tot ce trebuie să faceți este să vă înscrieți în linkul de mai jos. Vă mulțumesc și o zi frumoasă în continuare.